Bun găsit la un alt clip pe canalul meu. Astăzi este duminică. Am fost la cumpărături și am cumpărat o tonă de chestii și m-am gândit să filmez un clip din acela gen cumpărături. Mă rog. Pentru că știu că vă plac destul de mult. Le-am aranjat așa aici pe masă. Vă voi arăta. Dar înainte să încep, magazinul la care am fost a fost Lidl. Am cumpărat chestii care nu erau pe listă. Deci am avut, cred că, vreo 10 chestii pe listă și în rest nimic n-am avut, dar vreau să vă arăt ce am cumpărat. Este și ediția de Paște, dacă vreți, pentru că am cumpărat câteva chestii ornamentale pentru casă de Paște. Veți vedea și câteva cadouri de la iepuraș pentru Alec. Haideți să vă arăt ce am cumpărat. Totalul a fost în jur de 70 și ceva de lire, deci nu mai știu exact cât a fost prețul, dar în mare, dacă mergeam la cumpărături, nu strict de mâncare și nu cumpăram alte chestii, eram în jur de 40 de lire. Ce faci, mami? Ce faci, mă, figură? Te joci cu picioarele lui mami? Tiki, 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 tiki. Ha, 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 ha. Bau. Ce faci? Ioi, ce păr ai, mama. Vezi, Anucas? Iui, ușor, mama, că te lovești. Era să te lovești, mami. Ia uite, cam astea îs toate care le-am cumpărat. Am acolo și am și aici pe scaun. Dar am să încep cu partea asta. Deci în zona asta sunt fructe. Bineînțeles, banane, sunt preferatele lui Alec. Am cumpărat niște mere din gama aceasta pentru pachetele copiilor. Sunt mere super micuțe. Sincer, le-am luat pentru că a fost la ofertă. De regulă nu-i cumpăr. Alec, dă-te jos, mama, te rog. Și perele acestea sunt tot din aceeași gamă. Le-am cumpărat la ofertă. Erau 3 la preț de 2. Nu, da, 3 la preț de 2, dar eu mi se pare că n-am luat și a treia chestie, dar asta este. Acestea sunt perele lui Alec preferate. Se numesc pere Conference aici în Anglia. Sunt pere, nu știu, chiar foarte dulci, zemoase, chiar bune și astea sunt preferatele lui. Am mai cumpărat și niște struguri negri. Am mâncat la cineva când am fost în vizită și i-a plăcut foarte mult. I-am luat și eu să aibă acasă. Am cumpărat și un pepene galben. Am cumpărat și acest pachet de rucola pentru salată. Castraveți, pentru că la Alec îi plac din nou foarte mult. Pâine, am cumpărat aceste chifle cu măsline, sunt deosebit de bune. Pentru burgeri, vrem să facem niște burgeri. Asta este pâinea cea mai bună care există în Anglia, dacă pot să zic așa. Este foarte asemănătoare cu ce avem noi acasă în România. Lapte, bineînțeles, noi tot timpul luăm full fat. Nu luăm niciodată de asta skimmed milk. Am luat un set din acesta de picnic cu boluri, farfurii și păhărele. A fost 3 la 5 lire, dacă nu mă înșel. Le-am luat în mare pentru Alex, să putem să-i mai punem una alta, că fiind de plastic, sunt mult mai ușor de manevrat și, mă rog, nu se sparg, nu se, mă rog, în fine, înțelegeți voi, dacă aveți copii știți la ce mă refer. Pe urmă avem niște iaurțele. Aici pe ambalaj scrie că sunt, este cremă de brânză cu căpșuni și banane. Acum nu știu dacă este iaurțel sau pur și simplu, mă rog, nu știu exact la ce se referă cremă de brânză, dar la Alec îi plac chiar foarte, foarte mult. Am cumpărat și un de ceai negru, pentru că eu trăiesc în Anglia și n-am ceai negru și de fiecare dată când avem și noi pe cineva la noi ar vrea ceai negru și eu nu am în casă, așa că l-am luat acum. Am cumpărat și o dita mai cutie plasă de scutece. Acestea sunt cele pe care le folosim noi de foarte mult timp și sunt preferatele mele și al lui Alec.
alergii gen de la scutec nu există, nu miros, deci chiar super ok. Noi suntem la numărul 5 momentan. Am cumpărat și această chestie foarte faină pentru decor, bineînțeles, de pus în ghiveci. Arată foarte drăguț. Am cumpărat și aceste mici figurine, tot așa de Paște. Au fost două la preț de 3 lire, parcă, nu mai știu exact. Am cumpărat acești biscuiți că n-am adus nimic de acasă și am vrut să... Opa! Și am vrut să îi dau ceva lui Alec pe drum. Sunt chiar foarte buni. Am luat și aceste ciocolățele de Paște, figurine cu puișori și ouă. Aici în Anglia se face treasure hunt, un fel de vânătoare de ouă. Este o tradiție de Paște care se practică aici și noi, câțiva vecini, ne adunăm cu copiii și mergem grădină în grădină, cum ar veni, să culegem și să găsim ouă. Ei bine, eu la Alec încă nu i-am dat ciocolată și nu am de gând să-i dau foarte curând, dar m-am gândit că ar fi foarte interesant să îl implic și pe el în această experiență, chiar dacă nu îi voi da ciocolata. Aici am burgerii. Nu știu de ce am cumpărat așa gata formați, de obicei cumpărăm noi și facem, dar sincer sunt unele chestii care efectiv, nu știu, n-am chef să stau să le fac și burgerii ar fi una dintre acele lucruri. Am mai cumpărat și niște carne gen piept de pui, vreau să fac niște kebab la cuptor. Am cumpărat și niște lame, de regulă nu mă fac cu lama, mă fac cu ceară, dar câteodată am o lene în mine, ca să fiu sinceră cu voi, de efectiv simt nevoia să dau cu lama și gata. Niște săpuni cu aloe vera și cu ulei de măsline. Și acum să trecem la hăinuțe. I-am cumpărat lui Alec acest set de pantaloni și geacă pentru ploaie. I-am cumpărat în 2-4 ani pentru că am zis că el are 20 de luni acum, efectiv n-are rost să îi cumpăr pentru încă câteva luni, 12-24 de luni, și ideea e că o să le aibă și la anul, deci este super util așa. Nu mai știu exact la ce prețuri au fost, dar nu foarte scumpe. Am mai cumpărat și acest cearșaf protector pentru grădina mea, că am cumpărat... Da, mami. Imediat termină, mama, bine? Imediat. Am cumpărat niște... Du-te, mă, că nu mă las să fac nimica. Răutate! Răutate! Te mănâncă, mami. Deci asta am cumpărat-o pentru că am luat castraveți și niște roșii și cum a dat grindina sau vântul, efectiv le-a rupt, le-a distrus și am zis că asta ar fi de super mare ajutor. Și ultima chestie pe care am cumpărat-o este această geacă de ploaie, vânt, tot ce ține de frig, vânt, Anglia și așa mai departe. Este pentru soțul meu, sper să-i placă, dacă nu, asta este. Așa arată din spate. Este simplă, gri. E chiar foarte interesantă. Deci cam acestea au fost toate cumpărăturile noastre de pe săptămâna aceasta. De fapt și de Paște, pentru că sunt unele chestii care le voi pune în congelator. Și da, mie îmi place chiar foarte mult să filmez acest gen de clip și să le și urmăresc. Sper că vă place și vouă. Da, nu uitați să-mi dați un like acestui clip dacă v-a plăcut. Nu uitați că vă aștept și în grupul meu de pe Facebook. Voi lăsa link în descriere pentru voi. Și da, eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și dacă vreți să fiți notificați când postez un nou clip. Momentan încerc să postez o dată pe săptămână, dar din când în când mai scap și câte două, dar foarte rar. Dar oricum, vă mulțumesc din nou pentru vizionare, să aveți o zi superbă și ne auzim curând în următorul. V-am pupat! Pa, pa!